În acest moment nu au niciun sens discuțiile cu Federația Rusă în privința interdicțiilor impuse Republicii Moldova. Declarația aparține ministrului agriculturii Vasile Bumacov și a fost făcută în cadrul unui interviu televizat. Potrivit lui Bumacov, toate discuțiile în acest sens s-au epuizat deoarece a intervenit politicul. Ministrul agriculturii a insistat asupra faptului că embargoul impus de ruși țării noastre nu este justificat. Totodată, Bumacov vede și latura pozitivă în embargourile rusești și este optimist că situația se va redresa în cel mai scurt timp.